Sortarea pe culori. Dacă aveți cumva obiecte identice de culori diferite, puteți folosi 2 sau 3 culori. Noi avem în cazul ăsta 4 și 4 coșulețe identice în care am plasat deja un indiciu. Iar acum vom încerca să executăm sortarea. Iari? Da. O să pui, te rog, un băț aici? Se potrivește? Da. Acolo? Se potrivește? Aici? Da. Bun. Mai iei un bețișor, te rog? Da. Tot acolo. Și ăla? Păi hai să vedem unde se potrivește. Tot acolo. Bun. Următoarele. Hai să mai luăm alte bețișoare acum. Alte culori. Ăsta? Unde se potrivește? Nu. Nu. Bun. Portocaliu. Unde se potrivește? Aici. Am înțeles. Nu. Nu? Da. Păi nu știu. Se potrivește? Ia uite. Să-ți pun aici coșul? Da? Păi hai să le lăsăm să fie toate unele lângă celelalte. Vrei să punem și restul bețișoarelor? Da. Da. Ăsta. Unde îl punem pe ăsta? În ce coș? Pe ăla. Vrei să mai punem și în coșulețe? Nu. Nu? Nu. Atât? Nici măcar pe ăsta? Nu. Nu. După cum spuneam, antrenează răbdarea.